am ajuns la Negari Luwak Coffee. Este o plantație de cafea unde au și animale luwak. Acestea mănâncă cafeaua, doar boabele cele mai bune de cafea, din 3 sortimente, arabica, robusta și cafea Bali. Ele nu au enzima care le permite să digere cu totul boaba de cafea. Nu o mestecă și o excretă. Și cineva Stă frumos și culege ce a făcut Luwak. excrementele pe care le spală, le prăjește și apoi le... Ce praf. Da. The coffee bean, the green but still young. This the coffee ready, the color become red. Red? Yes. Okay. This the red color. They eat the animal. Yeah. This three, all of them, they eat the animal. All of them? Yes. Until dropping become like this. Yeah. This the dropping from the animal. Yeah. Because animal, they don't chew the bean. Only just I can swallow the coffee bean. Yeah. This the animal they have special inside the stomach. They remove coffee bean until they print like this. Yeah, that is the Luwak coffee, strong but smooth, less caffeine. Yeah, and then we wash again with hot water until the 3 times until become like this. Yeah, the time after cleaning, yes. After that we peel the skin one by hand, not the smell. You can smell after roasting. Okay. Yeah. This one not the smell, the aroma. Yeah, this the coffee bean. Yeah, this coffee bean they have more the skin, and then we wash again until sterile, until the green the color. Yeah, and then we wash again, and then we dry. After that we roasting. Am degustat gratuit 8 tipuri de cafea și 6 de ceai. O ceașcă de cafea Luwak a costat 15 lei. Very, very good. Și asta am băut azi. Este o cafea mai puțin amară decât cafeaua Da, nouă. e ok. Pentru un necunoscător. Pentru 2 necunoscători e ok. Ce mi-a plăcut cel mai mult, în schimb, au fost ceaiurile. Ceaiul de mangustin. De turmeric. Mă rog, agree to disagree. Deși sunt și alte locații mai spectaculoase unde poți bea cafea Luwak în Bali, din păcate gustul cafelei nu se ridică la înălțimea peisajului. La Negari Luwak am băut o cafea într-adevăr gustoasă. Templul Uluwatu este unul din cele 9 temple direcționale din Bali, cel din sud, care protejează insula de pericole. Templul se află fix deasupra unei stânci uriașe, iar la fiecare apus are loc un spectacol balinez, jucat întotdeauna cu casa plină. Povestea spune că prințul Sri Rama și prințesa Sita sunt la plimbare într-o pădure de maimuțe. Coincidență sau nu, și templul Uluwatu se află într-o asemenea pădure. 75 de dansatori acompaniază povestea strigând Chak, mai repede sau mai încet, în ton cu ritmul poveștii. Ei bine, personajul negativ, Rahwana, plănuiește să o răpească pe Sita, iar pentru asta se deghizează într-un moșneag ca să o păcălească. În scenă intră și regele maimuțelor, Hanuman. El îl ajută pe Sri Rama să-l răpună pe Rahwana și să o recapete pe Sita. Spectacolul în sine durează o oră, iar rezumatul meu nu-i face cinste. Dacă aveți șansa, vă recomand să-l vedeți cu ochii voștri. Începând cu ziua a 7-a, ne-am mutat din Ubud în Sanur. Am fost curioși să vedem cum arată Bali Zoo. Animalele păreau că au mult spațiu și arătau bine întreținute. Am văzut show-uri de dresaj cu rozătoare, păsări rinocer, binturon, numit și bearcat,
sau pisica urs. Prost nume, pentru că nu e înrudit nici cu una, nici cu alta. Am văzut și una din top 3 maimuțe, orangutanul. Asta e idee pentru un nou articol. A long time ago, Apoi am mers la un show cu tigri. Bali, there was a village of people. For large prey, like wild pigs, Mi s-a spus că toți tigrii de acolo au fost aduși ca și orfani. Am ales să-i credem. harimau memiliki cagar yang sangat panjang mencapai sekitar climb the trees and under to change Frumos animal. into the trees. Fried rice seafood. Nu sunt convins că asta ar fi seafood. Bun, e seafood. Destive și-a luat niște Mâncăruri tradiționale. Pastă cu sos de roșii. Am crezut că o să fie un tourist trap aici. Și chiar dacă a fost, ne-a plăcut. Deci, ce notă ai da acestui loc? Îi dau un 8 cinstit. După masă, am continuat să ne plimbăm pe aleile grădinii. Dintr-o dată am dat peste crocodil. Da, nimic înfricoșător aici. Sam, got rabbit. Sam. Într-un final, am ajuns și la punctul culminant al vizitei, cel puțin pentru Silvia. Petting Zoo, unde a făcut ceea ce o să tot vedeți în clipurile astea. A hrănit animale. A început cu niște capre. Deci... Apoi a ajuns și la iepuri, pe care i-a mângâiat furios. În ultima zi din Bali, am mers la o plajă departe de zgomotul din sudul insulei. Am ajuns la Virgin Beach, una dintre puținele plaje cu nisip alb. Marea majoritate a plajelor lor sunt vulcanice și au nisipul negru. Asta este una care e cu nisip alb. La final, ce putem spune despre Bali? O țară cu o religie și niște temple unice în lume. Oameni relaxați și prietenoși, în armonie cu modul lor de viață. Per total, o experiență care ne va rămâne plăcută în amintiri. Un loc pe care îl recomandăm celor cu mintea și inima deschise. În episodul următor, din Far From Home. Tibi e depășit de prizele australiene, trimit un SMS în țară și suntem invadați de șobolani feroce.